Bună ziua lume și bine v-am găsit la un episod din Let's Play Minecraft. Acum să ne punem numele la mapă. Dark. Seed-ul va fi... Vreau să citesc astea, poate mă pierd dată de casă și nu vreau. Seed-ul va fi Dark. Sezonul 01. Îl face pe mai multe sezoane, deci să nu vă întrebați sau ceva de genul. Creăm lumea, o să vedem unde să ne sponeze. Am jucat pe peaceful, după aia un pic așa mai experimentat pe easy, după aia pe normal, după aia pe hard. Pentru că nu să avem diamond pe hard. Insula Copacios. Deci aia văd că avem de ce poate este un templu. O să vedem cum este înăuntru. Dacă nu, asta este. Vreau doar să fac o serie ca să mă duc pe voi. Folosesc textul făcut de Minecraft, dacă nu am știut. Mult mai folosesc. O să-mi ziceți Dragon sau cum vreți. Cele meu vor fi multe, o să fie episoade din Team Fortress 2, episoade din Minecraft, din Roblox, nu mai știu. Deci, se pare că nu e până acum niciun templu. Hai să putem să ne ducem. Hai. Hai că se întinde, hai. Cum să facem? Seara să m-am gândit să facem un castel din... cum era asta, un bric. Hai, dați de unde templu ăla. Știu că vă plictisiți, știu, poate nu o să fac lung, poate nu o să-l fac scurt, o să văd eu. Deci, am găsit, o să ne facem casa în deșert, să nu ne pierdem, că să știm unde e. Sau pe lângă deșert, nu știu, o să facem din lângă deșert. Era lemn de molid. De brade. Hai să văd. Da, de molide. Hai să vedem. Da! M-am să întrebam în mare cum merg acum. Da, fac un pic. Că începea să bagi, nu? O să facem wooden planks-uri. Express wooden planks. Îl face o colibă. În care să stăm cam până să terminăm castelul care m-am hotărât eu. Asta l-am făcut. Vă strângem și ceva cobblestone. Hai să vedem. Așa, deci iată. Mai avem puțin, gata. Îl prăjităm și pe ăsta. Deci... Nimic am. Deci aici am zis că vreau să fac asta. Mai trebuie să-mi fac un workbench sau cred că de băc nu vreau să ziceți. Să pun aici. Din ăsta fac bețe. Fac un topor și un... Deci, pot să mai strâng lemn. Da. Asta, aș vrea să vă mai zic de un channel numit Ze, vă las în descriere, în linkul site-ul. Asta pentru că face clipuri bune. Unde-i? Fără topor!
lemn, să ud, cum ziceți voi, să îmi dați subscribe dacă vreți, like, ce vreți, cum vreți. Ce vreți. Așa, la posta facem aici. Avem un stack și 20. Dacă nu știți cum să luați toate de pe un loc, țineți shift, apăsați click. Am zis cum îmi fac un deșert. Da, un deșert. Fac. Vreau să nu să mă duc la minat. Poate în episodul viitor. Vreau să-mi dau din nou casa. Care o să stau. Până ce îmi termin castelul. Sau până ce îmi termin următoarea locuință. Poate o să fac un casă mare și de astea. Când vă pun răpirișul, cred că va fi gata. Dacă vreți să faceți serie cu mine, doar ziceți-mi în comentarii. Nu mă supăr deloc. Dar să nu mă timp cu astea. Să fac un episod specială, nu știu, în sezonul 2, nu mai știu. Ups. Aici oameni. Cam mică casa. Așa. Să fac o ușă. Să ne mutăm, poate peste 2-3 episoade. Așa, deci și ce să mai facem? Sabie și o lopată. Uite. Wooden sword, economic pe acest texture pack.